Uite 6 semne care arată că ai probleme cu anxietatea. Te-ai întrebat vreodată dacă ceea ce simți e mai mult decât stres obișnuit? Hai să vedem semnele care ar putea indica o problemă cu anxietatea. 1. Ai îngrijorări constante. Te gândești des la ce ar fi dacă, nu reușești să te oprești, chiar și atunci când situațiile nu sunt grave. Acesta este un semn comun al anxietății. 2. Ai dificultăți în a-ți controla gândurile. Parcă mintea îți rulează în buclă probleme și temeri, chiar și atunci când vrei să te relaxezi. 3. Întâmpini dificultăți cu somnul. Nu poți să adormi, te trezești cu gânduri care nu-ți dau pace, nu te odihnești. 4. Ai simptome fizice. Inima îți bate rapid, ai un nod în stomac sau o senzație de apăsare în piept. Anxietatea poate afecta și corpul, nu doar mintea. 5. Eviți unele situații, locuri sau activități pentru că îți provoacă teamă sau disconfort. 6. Te concentrezi greu. Nu reușești să te ții de sarcinile zilnice din cauza gândurilor anxioase, iar asta te face să te îngrijorezi și mai mult. Dacă aceste simptome sunt constante și durează cel puțin 6 luni, nu sunt doar o reacție de moment. Informează-te despre anxietate și caută sprijinul unui specialist pentru diagnostic și ajutor în a depăși aceste stări. Lasă un like dacă ai nevoie să auzi asta sau trimite acest video cuiva care trece prin momente dificile.